Salut lume și bine v-am găsit la al treilea episod din seria noastră minunată de Skywars pe Hypixel, ca de obicei. Și v-aș ruga să nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe, să strângem cât mai multe like-uri, adică m-aș bucura și 5 like-uri, să fie ce 5, nici la 5 abonați, 3 like-uri, să zicem așa. Oricum și așa, mai mult de 2-3 like-uri nu cred că strângem noi. Sau, nu cred că se uită mai mult de 2-3 oameni, sincer, da, hai. Ce bătaie i-am dat ăstuia? Asta mi-a prins mie foarte ca lumea, hiturile merită să mă bată, dar nu. Soarta. Da, hai, meciul ăsta ar trebui să-l câștig. Sunt idiot dacă nu-l câștig. Hai, poate găsim și un Ender Pearl în caz de... Nu cred. Voi vedeți cum dă copilul ăsta. Un arc îmi trebuie. Un singur arc. Oh my fucking god! Deci meciul ăsta îl punem ca și cum am fi câștigat. Oh my fucking god! Voi vedeți? What the fuck? Ce hacker! Continuăm, îl considerăm pe ăsta câștigat, adică, why not? Deci nu pot să cred ce hacker! Deci, eu v-am zis că dau doar de hacker, dar mă enervez deja. Și l-am lăsat în 11 inimiere de-alea. 11 jumătăți, adică practic 5,5 inimiare. 5 inimi și o jumătate, nu. Îl considerăm pe ăla câștigat. N-am avut ce să-i fac. Nici cu strem nu cred că îl puteam bate. Adică ați văzut și voi că aveam șanse să câștig chiar mari, adică n-a fost după mine. Și ați văzut asta. Da, deja s-au dus pe mijloc. Mapa asta e cam nașpa. Da, e și șmecher, adică eu când eram în timp cu Andrei, pe mapa asta unul se ducea pe mijloc și unul lua astea. Cuferele de pe insulă, în caz că nu avem chestii. Oh my god, cum mi-am luat-o. Da, nu cred încât l-am lăsat așa de curiozitate. Da, cu o inimioară. Doamne ferește. Mă rog. Deci, cred că la toate episoadele astea o să ajung să pun, ne-am întâlnit cu un hacker, să-mi va picioare de nu. Cine ar fi primul? Cred că aș începe o serie unde vă arăt hackerii de pe Minecraft. Și chiar asta o să și fac, de nervi doar. Nu vreau să-și ia nimeni bani, pentru că, da, chiar dacă sunt copii proști, bine și-o copii, dar nu-s neapărat ca ei, adică, vai, nu știu să joc, nici eu nu știu să joc, dar totuși ăsta nu e un motiv să-ți pui hack, totuși. What the fuck? Ah. Nu mă bag deocamdată. Oh my god, l-am omorât până. Oh my god, deci vedeți cât de noapte sunt la PvP. Ua! Da, am rămas în ultimii 3, nice. Eu mor printre ultimii, mereu. Bine, de multe, de exemplu, am avut un meci când
am rămas la dragon și pe mine, ce să credeți, m-au omorât dragonii. Sau când l-am aruncat pe ăla din mapă, m-a omorât dragonul, ceva în genul a fost. Deci a fost prea... Deci nu mi s-a filmat, că mă bucuram prea tare să filmez la faza aia. Era prea șmecheră. O să încerc să o prefac odată și odată. Să vedeți cam cum era. Cea mai prost poziționată insulă, cred că o am eu. Sau bună, de fapt. Lângă una care e inofensivă. Oh my god, a murit și eu și el. L-am omorât în voi, ați văzut? Oh my god, să continuăm, pentru că da. Păcat că m-a aruncat și el pe mine. Că poate eu puteam să câștig sau... Lasă că e mai bine că l-am omorât. Aici, deci aici e o mapă. Nu vă așteptați să trăiesc prea mult pe mapa asta, să zic așa. Ce v-am zis? E cea mai idiotă mapă după mine. Mapa aia. Hai că pe asta câștig, că îmi place mapa. Sau? Nu cred că e aia. Nu e. Ba da, aia e. Deci, puteți să mă vedeți în acțiune, mare idiot. Zi-mi, te rog. Zi-mi, te rog, că nu. Nu, please, please. Please, nu. Deci, nu cred. Nice? Ce nenorocii sunt. Cred că mă înjură băiatul ăla cam rău. Oh my god! Oh my god, hai că meciul ăsta îl câștigăm. Mă duc eu pe ei. Stați că vine Alin Barusan pe voi. Vedeți cum dă? Vedeți? Deci, doar vedeți cum dă și vă dați seama că alt hacker. Deci nu pot să cred, să mai dea mai bani la ei încăcat. Da, ăsta e ultimul. Deci nu pot să cred. Nu mai spăr, cred că nu mai fac nicio serie de Skywars să-mi bat piciorul de nu. Sau
o să fac o serie în care să-mi bag și eu hack ca disperatul. Deci nu mai suport pe copiii ăștia cu hack. Ați văzut, dădea prin blocuri și de la distanță, adică cât kill avea? 3, cred. Avea măcar 3, doamne, 5, cred, ce 3. Mamă, ce lag am avut. Da, un mort. Nu cred că vreți să știți câți nervi am. Mapa asta e ok, da. Eu am strengul ăla care mă ajută super mult. Mai ales când sunt în situații de genul. Da, am luat și arche perfect, cred. Da, l-ați văzut și voi. Imediat m-am întors pe el, gata. What the fuck? Ce lag a avut? N-ar fi așa greu să-l bat. Da, mie că vine celălalt pe la spate. Hai, măcar ăsta meciul meu să fie. What? Deci nu pot să cred, iar mă aruncă la 10 metri, la 10 kilometri. Oleu, nu pot să cred, mai joc unul de nervi. Deci ați văzut, deci de o grămadă ori am rămas printre ultimii doi, dar pentru că ăștia au kiturile alea de se duc imediat în mijloc, n-am ce să de fac. Doar cu strengul, da? Am doar unul, că dacă aș avea infinite, n-ar avea nimeni nicio șansă. Sau să ai mai multe, să ai 5, na. Sau ceva în genul. Ar fi și prea pe chitul și n-am nici știa cum să bage așa ceva, dar totuși se enervanți copilași. Da, deci iteme bune găsesc eu pe mapa asta. Deci mapa asta nu prea îmi place deloc. Deci nu m-am mai jucat mapa asta, ba, dar e bună pentru ce am eu. Sar automat. Versiunea, din păcate. Da, l-am văzut pe ăla. Mă duc. What? Deci voi vedeți ce lag am. Nu prea ai cum să joci cu lagul ăsta, da. Nice. What the fuck? Nu am săgeți? De ce? Ăștia aveau arc, dar nu avea săgeți. Ok, acum am și strengul. Oh my god, iar mor ca handicapatul. Bun, lume, deci cam asta a fost episodul. Noi ne vedem data viitoare. Am cam întâlnit 3 hackeri în acest video, dar e bine. Pa, pa!